Romoși, Megemeni, ce faceți, dragilor? Bine, ne revedem din nou. Am apărut și eu pe piață. Da, cam târziu ca întotdeauna, dar ce să fac, am profitat și eu de aceste sărbători minunate și am petrecut mai mult timp alături de familie. Însă m-am întors cu energie, m-am întors cu chef de treabă. Vă doresc un an nou minunat, să ne vedem cu bine de fiecare dată și să putem depăși lin, să zicem așa, evenimentele care pot apărea în viața fiecăruia dintre noi. Hai să vedem aici niște mesaje bonus pentru voi, chiar dacă poate e cam târziu, dar nu are importanță, mesajele din tarot nu au nicio legătură cu timpul, însă, na. Primul mesaj pentru voi, vinovăție, wow! Vinovăție sau acuzație, atenție, poate să fie, pentru că aici avem niște degete îndreptate către cineva, putem să fim noi cei care acuzăm sau putem să fim noi cei acuzați. Iartă-te, avem aici un accent pe tine și avem misiune. Wow! Avem avans la capătul cărților. Mesajele sunt centrate toate pe a te elibera. E ca și cum fă o misiune, dragă geamăn, în ceea ce te privește. În a te elibera, pentru că mie nu-mi place să zic iartă-te, eliberează-te de toate acele sentimente de vinovăție, de toate acele nevoi de a acuza sau obișnuința de a-i lăsa pe alții să te acuze de ceva anume. Sparge toate zidurile care te împiedică să avansezi tu ca persoană, să avansezi tu ca spirit, să avansezi tu ca, nu știu, în această viață. Da. Așadar, este despre a începe misiunea vieții tale, pentru că fiecare dintre noi, misiunea noastră este să trăim, dragii mei, pe această planetă, nu este misiunea de a ajunge nu știu cine sau de a câștiga milioane de euro, nu. Misiunea noastră este să fim și să trăim. Atât. Doar noi alegem modul în care vrem să trăim. Asta e deja o altă poveste, însă despre asta vorbim. Începe misiunea vieții tale. Privește în oglindă cum a fost viața ta, ce ai făcut până acum, cum ai făcut până acum, care au fost evenimentele, ce legătură are vinovăția, acuzația aici, ce lucruri trebuie să eliberezi, de ce trebuie să te eliberezi ca să poți să spargi toate zidurile pe care le-ai ridicat în jurul tău și să poți să avansezi. Doar tu ai răspunsurile la aceste întrebări. Mai departe. Cavalerul de monede. Încet, dar sigur vei ajunge departe, ți se spune în această carte. Cavalerul de monede este singura energie din tarot care nu are nicio grabă, pentru că lui îi place să facă lucrurile încet, dar sigur. Îi place, este perseverent, nu se oprește, nu se grăbește niciodată, pentru că nu îi place să se întoarcă, să facă lucrurile de la capăt, da. Așadar, atitudinea cumva sau energia trebuie să fie asta. Încearcă să implementezi în tine perseverența, să nu te lași până când nu reușești să-ți scapi de toate aceste sentimente de vinovăție sau acuzații sau nevoia de a critica. Scapă de toate aceste lucruri, pentru că aici se spune că vei ajunge departe. Vorbim despre un avans pentru voi, așadar, dragii mei, e de bine, da? 10 de bâte. De ce să faci lucrurile mult mai dificile decât ar trebui să fie? Nu îți mai complica viața cu absolut nimic. Bâtele, 10 de bâte cel puțin, da, ne arată în tarotul clasic, dacă ne aducem aminte, arată imaginea unei persoane care cară în cârca lui
un mănunchi de 10 bâte. Nu este o energie ușoară, este o energie stresantă sau, mă rog, care ne arată un cert stres, o foarte multă acumulare energetică. De aceea vorbim aici despre a complica lucrurile. Eu consider, bine, eu toată viața mea am considerat că viața nu este grea, noi o complicăm. Da? Viața e simplă, viața e despre X, Y, Z, noi o facem A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, și așa mai departe, da? Da, fac și o scălămbăieli pe, dar, da, mi se amestecă în spaniola. Însă aici vorbim despre, ok, de ce să vrem să nu vedem că de foarte multe ori noi ne complicăm și ne încărcăm de lucruri inutile care nu fac decât să ne facem viața mai dificilă. Așadar, toate aceste emoții despre care vorbeam aici, da? Sau, nu știu, sentimente de vinovăție și așa mai departe, sau de acuzație sau de critici, nu au ce să caute în noi înșine. Trebuie să ne descotorosim de ele, trebuie să învățăm să fim perseverenți, da? Și să învățăm să scăpăm de ele. 4 de bâte. Familia este aceea care te face să te simți mai sigur și confortabil fiind tu însuți. Dacă avem probleme în familie, pentru unii dintre voi, poate că aveți probleme cu anumite persoane din familia voastră sau apropiați, da, de-ai voștri. 4 de bâte este cartea, poate fi cartea prieteniei, poate fi cartea unui anturaj, poate fi cartea familiei, poate fi cartea unui grup de persoane, da, cu care tu în general te simți în armonie. 4 de bâte e o carte armonică. Însă, aici este axat mesajul pe familie. Chiar dacă nu vorbim e vorba despre un cerc de persoane pe care tu îi consideri că este parte din familia, că sunt parte, din familia ta. Dacă este un membru al familiei sau membrii ai familiei, tu trebuie să înțelegi, bine tu, da, eu mereu zic așa și trebuie să-mi schimb și eu vocabularul, că se interpretează că vorbesc direct cu tine, o persoană în concret. Trebuie să înțelegem cu toții, la nivel general, că familia nu reprezintă sau nu e bătută în cuie că dacă avem parte de membri ai familiei toxici, chiar dacă sunt părinții noștri, noi trebuie să tăcem și să înghițim și să facem cum zic ei doar pentru că ne-au adus pe lume. Nu! Este momentul să ne dăm seama că trăim într-o eră a... Hai să o numim, mie îmi place să spun că e o era a inteligenței, dragii mei, pentru că acum găsim informații peste tot și putem să punem lucrurile cap la cap altfel decât le puteau pune ai noștri, da? În momentul în care tu nu te simți confortabil și nu ți se dă voie să fii tu însuți, acel grup nu mai poate fi numit familie. Familia înseamnă suntem unul pentru celălalt, ne iubim incondițional. Asta incondiționat. Asta înseamnă o familie. Când nu te simți bine în sânul unui grup, nu mai ai ce să cauți acolo. Restul se numește maltratare, da? Tu te maltratezi singur. Avem roata norocului. Dacă nimic nu ți iese cum sperai, fă un descântec, poate ești de ochiat. Da, nu, aici e vorba despre hai să luăm cuvântul ăsta, descântec. Ce înseamnă un descântec? Când cineva se deoache, cineva care are har sau știe un descântec, îi spune, îl scuipă de 3 ori și gata, se presupune că trebuie să-i treacă. Descântecul este un soi de, că se zice că ai leac sau n-ai leac. Bă, în fine, nu, pentru mine nu există chestiile astea. Este un soi de pastilă din asta
nu vine cuvântul acum. Nu vine acum cuvântul în românește. De zahăr, care zice că o să te vindece de nu știu ce durere de cap, de exemplu, da? Și aici vorbim despre același lucru. Dacă nimic nu-ți iese cum sperai tu, ce-ar fi să o iei ca și cum ai fost de ochiat și să faci tu o incantație, nu o incantație, nu de vrăjitorie, vreau să ne înțelegem, da, să facem o diferență, nu vreau să se interpreteze cuvintele pe care le spun. Faceți un descânt, o dezlegare cumva. Faceți-vă voi singuri cuvintele, folosiți cuvintele speciale pe care le simțiți ca să ieșiți din acea situație. Da? Însă dacă aici este implicată vinovăția sau acuzațiile sau criticile, nu cred că trebuie să faci un descântec. Trebuie doar să conștientizezi că trebuie să schimbi lucrurile, să faci lucrurile altfel, să nu mai complici singur situația în casă. Acum e vorba despre nici tu să nu faci ca celălalt să se simtă incomod sau inconfortabil lângă tine, să nu-l lași să fie el însuși, dar nici tu să te lași, da, acuzat. Aici e vorba despre, mie vine spun că e vorba despre atenție, poate fi o oglindă. Uitați-vă unul la celălalt și vedeți, vă faceți să vă simțiți confortabil unul pe celălalt. Sau aici vorbim despre critici, acuzații. Da. E momentul să avansați, e momentul să faceți ceva, să ieșiți din aceste energii complicate. Poate fi din cauza stresului, încercați să mai scăpați de stres. Vedeți, depinde din situația fiecăruia dintre voi, bineînțeles. Voi știți la ce se referă mesajele astea și în ce context sunt ele, hai să zicem, valabile în viața voastră. Avem codependență, mesajul îngerilor iubirii, izolare și deschideți percepția, mintea. Pasiune. Ok, pentru cei care aveți o relație, dragii mei, poate că aici vorbim despre faptul că unii dintre voi există un soi de răceală sau, nu știu, trăiți mai izolați, nu știu, tu dormi în cameră, într-o cameră, celălalt în altă cameră, însă relația merge în continuare pentru că vă leagă dependența emoțională sau e vorba despre un atașament care s-a construit între voi și cam pe asta se bazează relația voastră. Poate că a dispărut pasiunea, încercați să observați dacă vă lipsesc anumite lucruri în relație, dacă are legătură aceste mesaje cu situația voastră, bineînțeles, pentru că aici este momentul să începeți să vă deschideți percepția și să detectați dacă nu cumva, pentru că aici mesajul ăsta zice următorul lucru. Probabil că sufletul tău pereche este diferit de tipul de persoană pe care tu așteptai să fie acea persoană. Poate că tu ai crezut că persoana de lângă tine este persoana, da, acel suflet pereche pe care îl căutăm cu toții. Însă, în mintea ta, povestea despre această persoană, într-un fel sau altul îmi vine să spun că nu pupa cu persoana respectivă.
Asta nu înseamnă că trebuie să te simți vinovată că ai intrat în relație sau că te-ai căsătorit cu această persoană. Asta înseamnă că, indiferent cât e de complicată situația, cu muncă încet încet, cu perseverență încet încet, cu conștientizarea că nu putem să stăm să ne scoatem ochii aici toată viața, nu putem să stăm împreună doar pentru că suntem atașați emoțional, nu putem să trăim în maniera asta în care unul doarme într-o cameră, unul într-o cameră, fără să mai existe pasiune și așa mai departe între noi, să ne mai dorim să fim împreună, da? Când nu, dacă nu scoatem pe masă toate aceste lucruri și nu spargem, da, toate acele ziduri și nu ne vedem în oglindă cu ce venim fiecare dintre noi, e foarte complicat să evolueze relația noastră. Ideea este că atunci când vorbim despre relații, știți că eu mereu zic, suntem doi într-o relație. Fiecare dintre noi trebuie să-și vadă, în primul rând, comportamentul lui în relație și apoi să zică tu, din cauza ta, doar tu și așa mai departe. Nu, într-o relație suntem doi. Amândoi facem același lucru. Amândoi ne scoatem ochii, amândoi ne stresăm, amândoi ne, nu știu, nu ne mai simt, niciunul dintre noi nu-l face pe celălalt să se simtă în siguranță și în confort, dar ne numim familie. Paradoxal, nu-i așa? Dragii mei, nu este situația tuturor gemenilor, hai să fim serioși. Însă această poveste este a unei persoane în concret, nu știu a cui, însă aici e o muncă de făcut. Ori ne deschidem mintea și percepția și zicem, ok, n-am cu cine, nu-mi rămâne altceva decât să degeaba stau eu și aștept aici și fac descântece peste descântece, degeaba îmi doresc eu să ajungem undeva dacă n-am cu cine. Depinde foarte mult, eu nu am de unde să știu care este cu adevărat povestea, însă cam asta simt să transmit. În acest mesaj de pasiune spune așa: lasă-ți inima și sufletul să cânte de bucurie. Ce înseamnă ca sufletul și inima noastră să cânte de bucurie? Să nu mai fim așa, 10 de bute, da? Stresați tot timpul, cocoșați, să ne simțim vinovați, să arătăm cu degetul sau să lăsăm pe celălalt să ne acuze, da? Deci e vorba despre, stai puțin că viața, așa cum am zis la început, ne o complicăm singuri. De ce să stau într-o relație stresantă? Când sufletul și inima noastră, singurul lucru pe care îl cunoaște este iubirea și dragostea. Da? Nu e coerent, nu se pupă. De-aia spun că dacă n-ai cu cine, și bineînțeles dacă tu îți faci partea ta, că eu spun mereu, suntem parteneri de viață, eu trebuie să fac munca mea, tu trebuie să faci munca ta. Dacă eu nu îmi fac partea mea, eu îmi fac partea mea și văd că nu am rezultate, că celălalt nu se implică, nu vrea, nu știu, nu contează, atunci e clar că eu trebuie să iau o decizie. Nu pot să mai rămân acolo. Însă dacă vezi că și celălalt încearcă, însă tot continuă să existe acuzații și altele, nu știu, eu mereu recomand, mergeți, dragii mei, deschideți-vă percepția, mintea, mergeți la terapie. Faceți ceva, dacă vedeți că celălalt încearcă, dar totuși nu iese, nu știu ce să zic. Pentru că aici avem 4 de bâte care înseamnă armonie. Și care ne spune că dacă ne deschidem percepția și ne vedem unul pe celălalt și vedem relația noastră și vedem comportamentele noastre, putem să schimbăm lucrurile, da? Vom putea avea un avans. Până atunci, pentru că avem roata norocului, se poate schimba situația.
pentru cine vrea să vadă oglinzile, pentru cine vrea să vadă care e, să vadă faptul că viața nu este complicată, ci noi ne complicăm. Dacă sunteți singuri, unii dintre voi poate că trăiți izolați cu sentimente de, nu știu, poate de frică sau poate de vinovăție, alții dintre voi. Aici la voi, dragii mei, la cei singuri, e ca și cum în momentul în care povestea sau viziunea unei viitoare posibile persoane cu care să ai o relație este una, hai să o numim realistă și sănătoasă, da? Pentru că aici avem acest mesaj că e posibil ca sufletul tău pereche să fie diferit față de tipul de persoană pe care tu aștepți să fie, da? Așteptările ne omoară foarte mult, pentru că uneori așteptările noastre din punct de vedere al cum vrem să fie o persoană, da? Pot fi reale sau, mă rog, nerealiste, nu știu dacă e corect spus așa. Încercăm să, da, femeile vor prințul păcalul, da, păcal alb și bărbații vor, nu știu, o Ileana cu o sânzeană naturală, că nu știu ce să zic. În momentul în care nu se pupă cu realitatea, pentru că în realitatea, în viața de zi cu zi, viața noastră, reală, lumea e cum e, domne. N-ai prea ai ce să alegi. Poate, nu știu, depinde în cercurile de oameni în care tu te învârți, poate că este nu știu, ești înconjurat de persoane care toată lumea a fost victimă, toată lumea și implicit aici tu, da? Aici avem această primă carte. Când toată lumea care ne înconjoară, da, are povești tragice în ceea ce privește iubirea, când normal că realitatea noastră este cea care este. Toată lumea toți bărbații e niște proști, toate femeile e niște curve, nu? Da, ca să mai râdem puțin. Aici e vorba despre, ok, poate fi, însă aici e vorba de deschideți mintea, deschideți percepția, schimbă-ți percepția. Nu mai băga pe toată lumea în aceeași oală. Încet, dacă îți schimbi percepția, încet vei vedea cum lucrurile sau cum alte persoane diferite apar în viața ta. De ce să vrei să-ți complici viața din punct de vedere sentimental, stând singură încuiată în casă? Ieși în lume, nu ai de ce să te simți vinovat că îți dorești o relație, pentru că majoritatea persoanelor de pe acest canal care mă urmăresc sunt persoane în vârstă. Nu contează ce vârstă aveți, dragii mei, femei, bărbați, nu are importanță. Important este ca tu să-ți dai voie, da, ca voi să vă dați voie, indiferent ce va zice lumea, pentru că gura lumii nu o astupăm niciodată, asta o știm cu toții, da? Doar de noi ține să facem ca viața noastră să fie diferită în momentul în care nu mai ascultăm ce zice lumea. Vezi, Doamne, dacă am 70 de ani, vai, ce o să zică lumea dacă eu caut un bărbat? De ce să-ți povestesc? Că vine lumea să-ți dea să mănânci sau să-ți plătească ceva. Așadar, desprinde-te, pentru că aici este vorba despre o dependență care îți afectează viața amoroasă. Desprinde-te de toate părerile celor din jur, desprinde-te de toate, nu știu,
părerile despre toate femeile e curve și toți bărbații e proști și ieși din casă, nu te mai izola, da? Deschideți percepția și lasă-te, nu știu, fă-te vizibil, îmi vine să spun. Nu pot să spun că o să apară cineva în următoarea perioadă, nu se vede, pentru că aici povestea e despre altceva. Mesajele sunt despre altceva. N-are cum să apară cineva în viața noastră când noi vibrăm într-o energie din asta de vinovăție sau de frică, că vezi, Doamne, o să fiu criticat și vorbit și... N-ai cum. Eu am învățat, cel puțin aici în Spania, am învățat că eu văd persoane la 70 ceva de ani care merg la întâlniri de-astea la first date, da? Și mă încântă când văd așa ceva. Și ce am învățat aici în Spania este faptul că nimeni după, hai să spunem după 50 de ani, da, de viață, dacă ai 50 de ani, și mai devreme, da, am zis așa, o cifră random, nimeni la 50 de ani sau de la 50 de ani în sus nu ar trebui să mai aplece urechea la cum trebuie el să-și trăiască viața, domne. E ca și cum este vârsta limită la care cineva ar putea să se mai bage în viața ta, să-ți spună, vai, dar cum poți să faci asta sau cum poți să faci cealaltă. La 50 de ani suntem adulți, indiferent că suntem sau nu maturi, da? Însă suntem adulți și nimeni nu are dreptul să ne spună ce și cum să ne trăim viața, indiferent cum alegem noi să o trăim, e doar alegerea noastră și atât. Dar e ca și cum trebuie să învățăm odată pentru totdeauna să tăiem macaroana celor care nu le convine cum ne trăim noi viața. Eu aș spune de la 40, dar acum nu. Da, unii ne naștem cu chestia asta. Unii ne naștem așa. Eu m-am născut zuză. Eu mereu am zis m-am născut zuză. Eu niciodată n-am permis nimănui, nici măcar socrilor sau a părinților mei să se bage în viața mea și să-mi zică, bine mă refer, când eu am devenit o persoană independentă, da? Nu le-am permis niciodată să-mi spună cum să fac lucrurile. Am greșit pe pielea mea și am învățat mi-am învățat lecțiile mele. Dar, na. Ok, avem broasca țestoasă, lentoare și protecție. Avem? E ca și cum se spune, se repetă niște cărți aici. La berbec am văzut, nu știu dacă aveți de-a face cu un berbec. Mesajul ăsta, cred că era la berbec. Avem tristețe și femeie, o bătrână, ca și cum o femeie în vârstă, tristă, aici. Și avem dintele, care vorbește despre control și despre schimbare. Nu putem să controlăm ceea ce nu ține de noi, dragii mei. Noi nu putem să controlăm, cum am spus, gura lumii. Poți să controlezi deciziile proprii, însă nu poți să controlezi gura lumii. Indiferent cât de trist sau tristă te simți în această perioadă și tinzi să te izolezi, nu e despre asta. Acest lucru nu va face decât să-ți complice, să-ți pună lucrurile mult mai dificile, da? Decât să se simplifice. Așadar, ți se cere cumva, într-un fel sau altul, sau ți se dă sfatul să fii un pic mai, să te oprești un pic și să ieși din această carapace de protecție. Dă drumul tristeții, dă drumul acelor sentimente de vinovăție, dă la spate tot ce zice lumea, dă-ți doar voie ca tu să faci schimbări pe care tu să le poți controla. Avem rechinii care vorbesc despre putere și supraviețuire.
Vei ieși cu bine din această situație, îmi vine să spun. Vei ieși cu bine. Ești puternic, chiar dacă poate nu te simți puternic în momentul de față. Cum ți se pare acest final fericit? Această imagine ne arată o persoană furioasă, o persoană răzvrătită, pentru că finalul acestei cărți pe care a citit-o, da, nu-i place. Se presupune că este un final fericit. De ce nu îi place acestei persoane? Întreabă-te. Ce te înfurie? Ce nu a ieșit cum ai vrut tu sau cum credeai tu? Și de ce? Asta te face să te simți vinovat? Sau asta te face să fii mai critic? Sau să-l lași pe celălalt să te critique sau ceilalți? Întreabă-te lucrurile astea, pentru că aici e o furie latentă în tine pe care poate la un moment dat o vei dezlănțui cumva. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Pentru unii dintre voi e nevoie să vă eliberați, dragii mei, dintr-o situație stresantă, relație stresantă, nu știu, plină de critici, de, nu știu, toxică poate, de ce nu, pe alocuri, să vă dezlegați de acea relație fără să vă simțiți vinovați. Unii dintre voi aveți nevoie de asta, dar alții dintre voi este despre încrederea în voi înșivă. Degeaba ne înfuriem, da? Degeaba suntem furioși pe viață. Cum ai putut, Doamne, să-mi dai mie așa ceva? De ce doar mie mi se întâmplă lucrurile astea? Când e ca și cum Dumnezeu te-a înzestrat cu de toate și ți-a zis, zboară, copilule, către încotro vrei tu. Da. Știu că poate doare ceea ce spun aici, dar avem turnul, deconectează-te și relaxează-te o leacă, cum zic eu câteodată. Poate că e nevoie să iei o pauză, acea pauză cu broasca țestoasă despre care vorbeam, ia o pauză, contemplează, turnul încearcă să ne ilumineze, să ne facă să înțelegem ceva, s-a așezat pe această linie care ne vorbește despre oglindă, care ne vorbește despre familie și despre modul în care ne simțim confortabil sau nu, da, în relație, despre a ne deschide mintea și despre a face schimbări într-un mod controlat cumva. S-a așezat aici, ce pot să zic, dragii mei, este un semnal, da, că e nevoie să te deconectezi și să te relaxezi puțin ca să poți să înțelegi ce ai de făcut de acum înainte pentru tine. Împletește-ți coroana pe care o meriți. Așa cum am spus, în această viață, fiecare dintre noi, hai să spunem, mai ales în relații de tot felul, da? Mai ales în relații, toți suntem participanți în acea relație, da? Nu știu dacă e corect spus participanți. Toți participăm în relații, da? Fiecare dintre noi venim cu ceva. Aici avem trandafiri în această fotografie. Trandafirii au spini, sunt frumoși, miros frumos, însă sunt și țepoși. Așadar, toți suntem și frumoși și buni, dar putem să fim și răi. Care este coroana pe care tu crezi că o meriți? Și aici nu este vorba despre a te simți vinovat, atenție mare, pentru că sentimentele de vinovăție sunt foarte toxice. Nu îți servește la nimic să te simți vinovat. Nu ne servește la nimic să-i acuzăm pe ceilalți sau să-i lăsăm să ne acuze. Nu ne servește la nimic să ne simțim vinovați, pentru că acest mesaj spune împletește-ți coroana pe care crezi că o meriți. Dacă ai avut momente în care ai fost țepos, ai avut momente în care ai fost blând, ai avut momente în care ai fost, nu știu, cea mai minunată persoană din viața ta,
nu înseamnă că trebuie să te simți vinovat că ai făcut prea mult bine sau ai fost prea bun și după aia ai fost luat de prost. Nici nu este important să te simți vinovat pentru că ai făcut rău, că ai înțepat și tu la un moment dat. Nu are relevanță. Important este să înțelegem că fiecare dintre noi trebuie să învățăm să ne trăim viața în funcție de cum ne dorim să ne trăim viața. Acestea fiind spuse, concluzia mea în ceea ce privește aceste mesaje, pentru că toate mesajele sunt centrate pe o singură direcție, da? Este: luați-vă o pauză și observați totalitatea, într-un fel sau altul, a ceea ce se întâmplă în voi, în viața voastră. Și nu mai complicați lucrurile, simplificați-le și vedeți la ce trebuie să renunțați, da? La ce, hai să spunem așa, ce trebuie să vedeți la voi, la celălalt, la viața voastră împreună, în cazul în care vorbim despre iubire sau familie, și ce puteți să schimbați sau ce ar trebui să schimbați, mai bine zis, ca să fie bine. Pentru că e prea mult stres, prea multă tristețe, prea multă răceală sau izolare, prea mult de toate, în loc să fie mult de armonie, ceea ce se cere, de fapt, într-un fel sau altul, armonie aici, da? Cu 4 de bâte și evoluție. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte profundă etalarea voastră, wow! Vă pupăcesc! Ne vedem data viitoare! Ciao!